Costică, fiul cunoscutului scriitor O, lucrează, ajutat de tăticul său, la compunerea pentru ora de română de a doua zi. Tema se intitulează Criticul literar. Criticul este un exemplar degenerat al speciei literaților. El trăiește pe lângă casa scriitorului, când nu se află în stare sălbatică, adică de capul lui, și se hrănește cu cărțile scriitorilor și discuții literare, care îi sunt furnizate în ultima instanță tot de scriitori. Există 3 teorii cu privire la apariția criticului. Prima, criticul provine dintr-un scriitor nerealizat. A doua, criticul provine dintr-un scriitor ratat. A treia, criticul nu provine dintr-un scriitor. Teoria din urmă este neștiințifică. În orice caz, întâi au apărut scriitorii și apoi criticii. Dacă nu apăreau scriitorii, criticii n-ar fi existat și ar fi fost mai bine. Criticii se împart în 2 categorii. Critici paraziți, când trăiesc pe spinarea scriitorilor în viață, și critici saprofiți, când trăiesc pe spinarea scriitorilor trecuți în lumea celor clasici. Notă de subsol. După moarte, fiecare scriitor se transformă în clasic. Unii devin clasici încă din timpul vieții, cu condiția să nu mai scrie nimic. Criticii paraziți se împart și ei în 2 categorii. 1. Critici paraziți suportabili. 2. Critici paraziți insuportabili. Din a doua categorie fac parte criticii care critică. Aceștia sunt veninoși. Când nu sunt veninoși, criticii pot fi și folositori. Dar nu e bine să se recunoască aceasta, fiindcă li se urcă la cap. Obiceiurile criticilor sunt foarte ciudate. Când scriitorul nu scrie, criticul îl critică. Când scriitorul scrie prost, criticul îl critică. El are aceeași atitudine pentru situații atât de variate cum sunt cele arătate mai sus. Dacă criticul te critică, n-are decât să scrie el mai bine. Dacă te laudă și are unele rezerve, este inconsecvent și fățarnic. Și atunci mai bine să te înjure în față decât să te silească să descoperi veninul ascuns în miere. Dacă te laudă prea tare, s-ar putea să fie în ironie și trebuie să fii foarte atent și bănuitor, perfidia lui neavând margini. Pentru mai multă siguranță, e bine să nu fii niciodată mulțumit de activitatea criticului. Așa nu poți fi tras pe sfoară și treci drept un om foarte deștept și subtil. Criticii lucrează numai noaptea, pentru că la adăpostul întunericului pot urzi tot felul de planuri diabolice. Ei nu scriu cu penița, ca noi elevii sau ca scriitorii, ci cu un vârf de pumnal muiat în venin. Cu toate că sunt atât de periculoși, criticii trebuie tratați cu diplomație. Din momentul când îți apare materialul, până în momentul când apare părerea criticului, e necesar să fii binevoitor și chiar umil față de el. După ce i-a apărut articolul, îl poți înjura, de preferință prin telefon, ca să creadă că l-a înjurat un cititor indignat. Privea musca zburând în spirale ample prin cameră și cugeta. Musca are aripi fiindcă zboară. Pisica nu are aripi fiindcă nu zboară. Descoperi cu uimire că universul posedă niște reguli precise după care se conduc ființele și lucrurile. Unele zboară, altele nu zboară. Musca se odihni câteva secunde pe tavan. Va să zică, reflectă el, va să zică musca poate sta pe tavan, dar omul nu. De ce musca poate sta pe tavan, iar omul nu? Fiindcă musca e muscă, iar omul e om.
conchise el. Zguduit de această descoperire cutremurătoare, se aventură mai departe în abisurile nemărginite ale gândirii. Musca e neagră pentru că tavanul e alb. Dar dacă tavanul era negru? Dacă tavanul era negru, fără îndoială că musca ar fi fost albă. Emise el o teorie îndrăzneață. Musca își reîncepu zborul prin odaie. Iată, observă el. în timp ce ea se mișcă, odaia stă pe loc. Cum ar fi fost invers? Invers, ipoteza îi se păru hazardată și consideră că s-a băgat fără voie într-o fundătură a gândirii. Dar faptul că, raportate la dimensiunile unor obiecte din casă, dimensiunile muștei sunt mai mici, asta da, e o remarcă profundă, plină de semnificații. Înseamnă că în jurul nostru există lucruri mici și lucruri mari. Dar nu oricum. Bunăoară omul, față de muscă, el este mare. Față de casă, în schimb, e mic. Descoperirea acestei duble relații, cu toate consecințele pe care le implica, îl făcu să amețească. Extraordinar! Își spuse. La câte lucruri mă pot gândi? Dacă mergem mai în adâncime, deducem că lumea este foarte complicată. Ea se compune din lucruri mari și lucruri mici, dar de ce unele lucruri sunt mari și altele sunt mici? Pe semne că așa este lumea. De ce unele se mișcă și altele nu? La întrebarea aceasta trebuie meditat mai îndelung. Ce complex e universul și ce vast? Unele lucruri sunt explicabile, altele nu. Tot gândind la cele văzute și nevăzute, făcând deducții surprinzătoare prin îndrăzneala lor și trăgând concluzii cutremurătoare asupra lumii, generalizând, abstractizând, comparând, definind, își dădu seama, nu fără emoție, că este un gânditor, ceea ce îl făcu să perceapă intens deosebirea structurală dintre el și semenii săi. Astfel că, întrebat ce ocupație are, el răspunse plin de convingere, dar fără enfază: filozof. Bună ziua, dragi copii! Astăzi vom învăța regulile jocului Scaunele. Ascultați cu atenție și veți fi gata să vă distrați. Cineva cântă la pian, în timp ce 4 inși dansează în jurul a 3 scaune. Pianul se întrerupe brusc. Cei 4 se repet să ocupe câte un scaun, folosind brutalitatea, viclenia, abilitatea sau inteligența. Unul singur rămâne fără scaun. Învinsul scoate din buzunar un pistol și se împușcă. Pianul reîncepe să cânte. Cei rămași se ridică, un scaun este scos din joc și rămân doar 2. Cei 3 dansează în jurul scaunelor. Pianul se oprește. Luptă pentru scaune. Cel care rămâne fără scaun scoate un pistol și se împușcă. Pianul începe să cânte din nou. Mai este scos un scaun. A rămas un singur scaun. Pianul se întrerupe brusc. Bătălie pentru scaun. Scaunul a fost ocupat. Cel care a rămas fără scaun scoate un pistol și îl împușcă pe celălalt. După care ocupă scaunul.